Într-un teritoriu încărcat de istorie funcționează astăzi una dintre cele mai tinere, dar renumite unități de artilerie, Batalionul 817 Prundul Bârgăului. O garnizoană mică, îndepărtată, dar cu o bogată tradiție, urmași ai grănicerilor năsăudeni. În istorie, statutul zonei s-a schimbat prin militarizarea ținutului, motivată de accesul către Moldova al trupelor imperiale și de ușurința cu care românii secolului XVII se înrolau în aceste unități. Odată cu Revoluția de la 1848, la Prundul Bârgăului zona s-a transformat într-un teatru de operații de anvergură, gazdă fiind atât taberei generalului revoluționar Bem, cât și comandantului trupelor imperiale. Au urmat apoi subscripțiile pe care bârgăoanii le-au adunat pentru războiul de independență, solidaritatea cu mișcarea memorandistă și susținerea Marii Uniri. Astăzi, aceste repere istorice se regăsesc și în sala cu tradiții ale unității, prin exponatele valoroase mărturii ale acelor vremuri. Ne desfășurăm activitatea într-o zonă geografică deosebit de frumoasă și încărcată de istorie. Să nu uităm că aici au activat grănicerii năsăudeni și ulterior, mai spre timpurile noastre, vânătorii de munte din Brigada 1 Vânători de Munte, apărători ai Carpaților Orientali. În privința zilelor noastre, cred că rămâne cariera militară în continuare atractivă, având în vedere și perioada de criză pe care o traversăm. Unitatea noastră absorbe în bună măsură forța de muncă disponibilă de pe Valea Bârgăului și din împrejurim și tinerii se simt în continuare atrași de această carieră care le conferă stabilitate și un salariu acceptabil și un statut social bun. Sunt mai multe lucruri pe care colectivul unității le-a realizat în ultimii ani. Este vorba de sălile de specialitate pentru pregătirea servanților, pentru pregătirea cercetașilor, pentru pregătirea topografilor, a transmisioniștilor. Avem o sală de tradiții deosebit de frumoasă, zicem noi, și de care suntem mândri, cu exponate foarte valoroase, la care au contribuit toți militarii din unitate. Avem o bibliotecă cu un fond de carte pe care îl valorificăm foarte bine și, nu în ultimul rând, am avut sfințirea capelei militare construită în stil maramureșan, o lucrare deosebit de complexă care ne-a solicitat pe parcursul ultimelor 3 ani, la care și-au adus contribuția de asemenea militarii din unitate și militari din alte unități ale brigăzii. Pe această cale doresc să le și mulțumesc. Și sfințirea bisericii a venit ca o încununare a acestor eforturi. E un obiectiv de cult deosebit cu care ne mândrim și unde invităm pe oaspeții care ne calcă pragul. Viața de artilerist în Prundul Bârgăului sau navetist din Bistrița se supune ritmului de operaționalizare, pregătire și instrucție a batalionului. Dincolo de problemele sociale generate de o garnizoană atât de mică, provocările profesionale sunt ambițioase pe măsura mediei de vârstă scăzută a corpului soldaților voluntari, dar și a cadrelor militare. Pregătirea artileriștilor din Prundul Bârgăului a fost apreciată și cuantificată prin miile de proiectile de diverse calibre care au țintit precis în poligoanele de tragere. Unitatea a desfășurat toată gama de exerciții prevăzute de regulamentele în vigoare și aici mă refer la exerciții cu și fără trageri de luptă, cu piesa, cu secția și cu bateria. Am reușit ca să facem o integrare ușoară și relativ rapidă a tinerilor nou sosiți în colectivele subunităților și rezultatele pe care le-am obținut la exercițiile cu trageri de luptă din poligoane au fost preponderent foarte bune. Desfaceți fâncelele! Blocați fâncelele!